Bă, Gigi! Dă-te dacă Gigi! Filmează așa, hei vere, hei dați! Hai vere, ia bagă un... Hei mamă, hei! No, păi o slujbă lui Adi. Acu lui Adi? Bă, e pupă, tată... Ala e popă, bă, înghețu, Ce mai interesă? dați aici. Ce? Sănătate și bucurie acest. Sănătate la portau! Dați și în pandela și dați. Îngheț! Bine, aleluia, aleluia, aleluia. Bine. Dacă cânti bine, dacă îți bag Domnul și-a pământ. să-mi sărut zânița. Aleluia, aleluia. Inu, ia câte inu, Inu. Stige gură. Tare. Deșteaptă-te românii. Deșteaptă-te români. Hei vere, lacu! Da, o, pot top acum! Da, mai bine, aceea. De cadelniță, mă, cadelnița. Norocule. Mai fă fum de ăla, știi? După pula mea, popa. Băi, vezi cum seamănă cu suță, vezi? Da, Igor Suță! Aleluia. Îi se fac o faceți o poză. Eu nu pot, îs pe film acum. Vă fac pauză? Nu! Bă, fac glumerați, bă. Se Nu dați banii pe prostii, faceți poze la copții. Dă-te Ștefan. Tu faci cum așa, mă. Tu fă cum mână. Vezi cum seamănă cu suță? Tu dă de mână cu ala așa. Gata, bă. Să stai numai așa. Ce acolo? Uite-te cu ouă. Băi, bro. Bă, ajunge, bă, stăm unii. Stai acolo, zice ce? Ajunge, bă, Hai, că hai, covere! Inu! Era peste. Gigi! Băi! Mă, Nelu, de să fac, că așa e, mă, să fac câte o poză. Lasă-mă, gata. O, dracule, o ținea! Faceți freză. Hai, nu merite. Cu Paul. Rămâne. Bă, Viorel. Prima-i pe gânele. Ia să vezi. Ei, popa! De ce, Ștefan? Olumiaș. Obrazul tău să-mi suși ghețul. Miroaz, mă, lasă. Noi, îți nici atât ca tot să rămân în videoclip. Viola, zi, mă, viola. L-omoră pe popa. Domn părinte. Nu, mă, Domn părinte. Bă, nu-i la limba în gură. Dacă te băgam la patrofie, EBI, poate nu puși care te bagă, da, ajung, mă. Acum la popa jos. O plată de dracului. Împăcați-mă. Da. Ia, nu. Hai să mai cuci, hai să mai. Dacă mai cânt o cântare. Băi, dacă n-are să mă răsturnă. Care o jucatul ăsta stau și o liniștică. Așa e, băi, să mă o cântare și să fac și o cântare. Dar tine am Să nu mă... Glume,